Скажите работу и все. И тут же рассчитываемся. Я сказал, с этим вопросов не будет. Înainte de a-i da cei $5.000 presupusului killer pentru ca să-l omoare pe omul de afaceri, suspecții au cerut să vadă cadavrul acestuia. Au luat cu ei și un baston în interiorul căruia era montată o lamă de cuțit cu o lungime de 15 cm și cu care urmau să verifice dacă bărbatul este mort. În acel moment au intervenit polițiștii care au reușit să-l rețină în flagrant pe unul dintre suspecți. Omorul ar fi fost comandat de doi bărbați de 59 și 60 de ani din orașul Căușeni, care administrau case de schimb valutar. În același domeniu activa și persoana pe care au vrut să o omoare. Potrivit poliției, concurența a și fost motivul din care cei doi au apelat la un killer. Ucigașul plătit a mers însă la poliție și a dat în vileag planul celor doi, fiind gata să colaboreze cu organele de drept. Легче, где удобнее, там пускай это и происходит. А лучше, конечно, это сделать так, чтобы никто не видел. У нас есть знакомые врачи. Попал он в морг в Каушаны. Мы об этом узнали. И все. И все. И в ту же секунду мы пришли и рассчитались. Вот такой вариант мы хотели. Discuția dintre așa numitul killer și unul dintre suspecți a fost înregistrată cu o cameră ascunsă chiar de cel care ar fi trebuit să efectueze omorul la comandă. Ulterior, oamenii legii l-au reținut și pe al doilea suspect. Ambii au fost arestați pentru 30 de zile și riscă să stea restul vieții după gratii pentru tentativă de omor.